găsit, vă spun din nou, dragii mei. De data aceasta, cu cine oare? Cu cine sunt eu oare de data aceasta cu autorulota? Ia, ghiciți? A venit din nou căldura pe la noi și avem 18 grade și soare, uitați, frumos. Da, cine e cu noi? Ia uite cine e cu noi, Ica! Ica vă salută! Bună, dragilor, bună! Da, Ica este cu noi. Și am ieșit cu autorulota pentru că avem căldură. Am zis, gata, acum e momentul. Și unde mergem noi? Unde mergem? Rămâneți lângă, alături de noi să vedeți unde mergem. Surpriză! Wow! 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 Ce căldură, Doamne, Suedia, Doamne! Fai! Fai! Ăștia erau să se tamponeze aici. Extraordinar. Ăștia nu știe cine are prioritate aici la drum în rost. Ce frumos e aici, pe stânga, râul.
prins somon. Sau mai sunt pescari cineva? Da, mergem să vedem dacă s-au prins ceva somoni. Aici e un tabel unde să vedem. Da, aici e tabel, uitați. Ia să vedem ce s-a prins. Un somon de 4,5, unul de 9,5, unul de 9,6, unul de 7, unul de 14,5, unul de 6,8, unul de 8,3 și unul de 15,6. Da, vedeți aici greutatea, vict înseamnă greutate. Și aici lungimea de 78 de cm, de 95, de 99, de 9, 88, 107 lungimea, 1,70 m. Da, s-a prins ceva, s-a prins ceva. Deci aici e o zonă foarte bună pentru pescuit la somon. Vine și
noi acum? Oare? Unde ajungem noi acum? Ia fiți atenți! Fiți atenți! Unde ajungem noi acum? Unde? Wow! Wow! La mare! Ajungem la mare! Da, uitați ce frumos e aici la mare. Aici e un camping, uitați. Dar bineînțeles că noi nu rămânem în camping. De-abia am ieșit. Noi vrem să ne dăm, cum zic eu. Noi vrem să ne dăm, nu rămânem în camping. Noi ne place să ne dăm, cum zice Ica, nu Ica? Așa-i? Da. Noi ne dăm.
marea. Marea cea frumoasă. Wow! Marea! Ce face Ica? Ica? Ce faci? Hai să facem o baie mare, uite. Să vedem ce temperatură are, de vreo 3 grade, 4. Da. Astă noapte am avut minus 4 grade și acum sunt 18-19 grade. 19. Diferența de la noapte la zi e foarte mare. Ok. Și să vedem dacă sunt pescari aici, să facem o limbăreală. Hei, Ica, ce face fetița? Te bronzezi? Ia zi. Salută fanii. Vă salutăm, Scuzați. dragilor. E momentul, zic. Da. Nu? Păi, După o iarnă grea, nu? Adică nu grea, dar... Nu? am mai salutat oameni. Da, da, e foarte frumos. Așa trebuie. Alpaca. Alpaca. Aici e livadă de meri în stânga, uitați. Foarte frumoasă livadă de meri, în care se face must de mere, cider se numește. E renumit ciderul din zona aceasta. Această livada. Pe partea dreaptă. Și aici jos, în partea dreaptă, e mustăria, unde face mustul. Erau niște alpaca. Să vedem dacă mai sunt. Nu mai le văd. Nu le văd. Acesta este drumul pe care mergem noi
coasta, adică paralel cu marea.
înflorită frumos. Da, aici sunt căpșunile acoperite cu folie. Peste 2 săptămâni se cuc căpșunile, dacă e tot așa cald. Da, și am ajuns la micuțul port de aici, la o Coca-Cola. Coca-Cola sau ce avem aici? Coca-Cola? Băi, foarte rece. E foarte fain aici în port. Ție îți place ca aici? Păi mie îmi place. Oriunde îți place. Oriunde îmi place. Știu că tu nu ești pretențios. Dacă cam așa arată. Nu știu dacă ne optăm aici, vedem noi. Aici mai sunt unele autorulote, eu spun pe suedeză Husbil. Husbil înseamnă autorulotă pe... Deci ca să înțeleagă cei care sunt alături de noi. Ce mă bucur că e foarte cald. Asta e cel mai important lucru. Căldura de afară, dragii mei. Căldură sufletească și afară. Eu zic că 19-20 acum, dacă nu m-am uitat la termometru, la mașină acum aici pe... Dar e foarte cald. Foarte cald. Așa brusc. Da. Pe câte grade? O să facem... 20 și cât? O să facem un... Green. Pitipana. Iaha. Iaho. Că iaho. Ica iaho. Ica. Un hamburger, nu? Mai târziu. Da, bineînțeles că mai târziu. O să facem o plimbare pe faleză. Până nu se întunecă, dar nu se întunecă așa repede aici la noi. Se întunecă pe la 10, că 10 și Nina am urmărit. Am așa. Wow! Păi mergem să ne plimbăm puțin. Da. Op, scuzați. Scuzați. Oh, wow, ce a mers. Ok, tac, mersi. Da, mergem și revenim. Plăcem. Deci am luat-o la faleza, la pas. Am luat-o la pas, dragilor. Să vedem dacă sunt pești pe aici. Pescarii erau acolo și cu șalupa am văzut și în celălalt port. Pescuia, erau 3 băieți. Trebuie să vină macrilul sau macro, cum spuneți voi. Da? Cred că peste o săptămână, 2 ies și eu la... Că vine macro. Vine că e timpul. Ia uite aici e briga unde se intră pentru ca să faci baie aici. Foarte fain aici.
briga asta a făcut-o. Altă apă. E mie bine să facem o baie mai târziu. Da, cum? Eu o să fac. Încerc apa cât e de adâncă. Nu de adâncă, de rece, că de adâncă nu mă interesează. Cred că au fost la pescuit. Mai fi. Da, da, bine, așa după aia să vedem, au prins ceva. Da. Ne bronzăm. Ne bronzăm. Haide aici. Vin, vin. Vine fetița. Dar chiar eu o să fac o baie. Așa, o aruncare, știi? Păi hai, repede. Nu acum, mai târziu. Nu știi că seara se încălzește apa mai tare, mai spre seară. Alții făceau la 12 noaptea baie. Da, fain. Merg așa lucru. Nu-s valuri. Dar vezi ce a scăzut apa? Da. Fii atent unde e malul și uite-o cât a scăzut. Foarte mult. Unde? Unde s-a dus? Unde s-a dus? Unde
îndepărtări. Ce zice? Hai. Da. Soare frumos. Te-ai bronzat, Ica. Da. Da. Foarte bronzată ești. Uite aici am deschis la Cleopatra. Aici e Cleopatra, uitați. Am mai filmat noi pe aici, mai avem postat. Aici, ea este Cleopatra. Uitați, Cleopatra. Și Asterix. Mr. Captain, hello. How are you? Da. Noi doi și o umbrelă. Foarte serios. Mai bine facem cu Cleopatra o pauză. Măi, ce înaltă ești, draga mea. Ce înaltă ești. Dar ești frumoasă, foc. Da. Cavalero. Mr. Captain. Hello, boy. It's fine. Artileria, marina.
Ica, ce ai găsit? Flori frumoase? Da, sunt foarte frumoase. Ce floare e? Floare de nu mă uita. Nu știu, dar sunt frumos. Miroase? Da. Mhm. E un fel de... Cine știe ce flori sunt astea, dragii mei? Ceva Că eu nu sălbatic. știu. De la mare. De la mare. De la mare am găsit. Marea Nordului. Un fel de garofiță. Un fel de garofiță, dar nu e. Nu e garofița. Garofița mea dragă, ce să fie garofița? Foarte frumos. Ai văzut că moțul ăla a făcut baie, ca, N-am văzut. care era cu bicicleta, era în capot, în halat. Că ăștia fac, nu știu. Păi ăștia fac, sigur. Ăștia suedezi fac baie și iarnă. Nu e problema asta cu... Uite, uite, că deja a intrat în apă. Unul. Am zis eu? Ia, hai să-l surprindem. Că intră iarna. Ia vino să-l surprindem. Da, ui, face baie, uitați. Păi da, pentru ei acum e cald, pentru suedeși. Ei zice, wow! Vrei să faci baie? Uite, uite, tipul ăsta a făcut baia. O să-l întreb cât de cald e. Eu scap. Hej, är det varmt Det är nog 10 grader. inne i vattnet? Eller? Ja, Är det te? det går. Det går? Ja, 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 varsågod. jag ska också simma. Ja, det är ett bra sätt att dö på. Tack så mycket. Ja, hai. Da, au zis că sunt vreo 10 grade. Foarte faine casele astea aici pe faleză, nu? Da. Da, dar are niște scoruri mari. Aici sunt niște prețuri la... În zona aceasta sunt prețuri mari. Ai,
Splendid. Poate că e scurt. Poftim? Ciment, uite, finia. Deci astăzi e prima zi din acest an așa de cald. Prima zi, uitați, Duster, românesc unde stă la suedez în curte, vedeți? Duster. Dacia, Duster. A ajuns Dusterle în Suedia, sunt foarte multe. Și tu te-ai Uite ce bronzat. câine frumos. Hei. Wow, vad fint hon. Ce câine frumos. Da. E foarte bună această plimbare, nu? Da, luăm și fanii virtual la plimbare cu noi. Dar și v-am luat și pe voi, dragii noștri, la plimbare cu noi aici pe coasta suedeză, în sudul Suediei, la mare, nu? Aici sunt pentru apărare, era în timpul, în urmă cu mulți ani. Aici erau tunurile de apărare de pe coastă. În fața noastră aici. Și sunt multe așa pe mal. Urcăm sus? Motor. Să vedem mai bine. Wow! Zici că ești în Eldorado aici, nu?
Zici că ești în Eldorado aici. Facem un film de cowboy. Facem plajă aici. Hmm? Poate face, Ai costum de baie? am. Eu nu am. Eu fac în costumul lui Adam. E mai natural. Da. Mă accepti? Mă accepti în costumul lui Adam să fac plajă? Da, bun. Mhm. Ia zi. Și cea mai faină costumul. Exact. Haide. Haide să mișcăm. Ai grijă să nu te... Să nu te împedeci. Da, e arhitectura, uitați aceasta de suedeză din zona mării. Cu vechime de mulți ani, nu? Nu știu vechimea la, dar oricum, din 1600, cred. 1500 clădiri. Din timpul vikingilor. Străduțe înguste, frumoase. Aici e ceva în renovare. Aici, la clădirea, s-au adus material de construcție.
aproape în fiecare geam este câte o machetă de embarcațiuni, corăbii. Ha. Tradițional. Mirama. Miramar. Miramar. Da. Mă mir. Deci am ajuns din nou la punctul de unde am plecat. Mergem la autorulotă și pregătim ceva de păpic, nu? Nu, Ica? Asta nu mi chiar foame. Nu? Ei, dar eu, ce să zic? Dacă tu zici că nu prea. Ha? Stai în față niște hamuri. Hamburger. La clătitar. La tigaie, tras la tigaie. Aici e un restaurant cu tradiție, cu specific pescăresc. Deci e restaurantul portului. Uitați. Aici e pirați. Aici sunt pirații. Uitați, din Caraibe. Pizzeria piraților. Bine. Cu șalupa? Da, da, dacă vrei să ieși cu șalupa, trebuie să ieși mai de dimineață. Nu? Da, da. Aici face briga. Construiește noi brigi. Da. Și pontoane pentru embarcațiuni. Le renovează, uite astea, le renovează. Da, da.
Wow! Poate mâine pescuiesc și la somon. Să vedem dacă e mișcare de seară când apune soarele, începe să sară somonul aici la mal. Dacă văd mișcare, dimineața, la prima oră, sunt pe ei. Uitați, aici dormim. Aici avem patul. Da? Aici dormim, mica, nu? Normal. Da. Și aici e baia. Uitați. Așa arată baia. Aici avem un dulap, bineînțeles, cu haine și alte acareturi. Aici se mai face un pat, dar nu e nevoie. Frigiderul, chiuveta și aragazul. Frigiderul, chiuveta și aici e aragazul. Cei care aveți rulote știți cum e, nu? Da, cam asta ar fi. Doamna Ica, așa? Să servim o bișinată, o bericică. Imediat ies afară, pregătesc. Am eu o lampă specială, am mai filmat eu într-un, mai știu, am o postat. O lampă specială de la armata americană. Pe aia gătesc. Adică în clătitar, în tigaie. Da, lampa aia e extraordinară. Ok, revenim. Da, dragii mei, facem un hamburger. Cum povesteam înainte, ce e mai frumos decât imediat a pus soarelui. Da, a pus soarelui, somonii imediat încep să sară. Deci o să vedem, sper să sară somonii la mal. Și Ica ce face? E pregătită de? De ce? Wow! La băiatul nu i-ai adus o vișinată? Oh. Oh, mă, Ica, dragă! Una vișinată la băiatul. Te rog. Așa place la băiatul. Facem hamburger și servim bere și vișinata. Bine că nu merge vișinată normalica cu bere. Nu merge, dar merge cum îți place. Normal. Normal chiar deloc nu merge. Mersi, mersi beaucoup. Merge cum îți place. Mersi, mersi beaucoup. Plăcere. Să trăiți. Știi cum a zis ăla? Hai că eu o filmez în contra soarele și nu-i bine. Eu trebuie să fiu în partea asta. Așa, aici. Ca să iasă fetița frumoasă în reportaj. Așa. Sănătate. La mulți ani. Ce bună e. Încă nu-l întoarce, Ica, mai lasă. Lasă să ia culoare pe... Place la fetița aici, la mare? Îmi place, îmi place. Da. Și la băiatul place. Da, la băiatul, da. Da, și la băiatul place. La băiatul place cel mai mult. Da. 20 de grade, vă dați seama, astă noapte am avut -4. Deci nu se poate. Cine credea așa ceva? Cât e ora acum? Chiar în jur de 8-9. Cred că 8-9 seara. Dacă nu mă știu. Ia chiar, sunt curios, la ce oră? Că eu chiar n-am urmărit acum în luna lui mai, pe data de cât e astăzi? 8? 7? Nici nu știu pe... Băi, fraților, eu nici nu știu... E 7, în 7.
Deci e duminica. 7 și 32 la noi. 7:32 ora suedei. Da, și soarele este în poziția asta. Bine, am să urmăresc când apune răsare dimineața. O să filmăm și răsăritul și apusul. Și dacă vine un somon, că am sculele aici de pescuit, deci eu sunt pregătit la orice oră și la orice minut. Atunci o să filmăm un pescuit de somon la malul mării. Pe mal pescuiesc eu, să știți. Deci eu dau exact pe mal. Și Ica zice, de unde ai pește? De pe mal. Săptămâna viitoare, dacă e timp așa, ies cu șalupa și facem o tură. Da, splendid. De-abia aștept să ies. Macro sau macrilul, cum spuneți voi în România? La noi se spune macril. În România macro. Dacă mai ține așa 2-3 zile căldura, 4-5 maxim, o să înceapă să vină pe coastă la noi aici în Suedia. Și atunci facem ravagii. Sănătate! Foarte bun. Uitați, asta e lampa aceea care v-am povestit. O avea armata americană în dotare. Nu mai știu în ce an a pus-o în vânzare. A zis, băi, și merge pe benzină. O temperatură, putere calorică extraordinară. Deci e lampă de sudură, domne. Aparat de sudură autogen. Da, se topește aluminiu. Am făcut probă. Deci am făcut proba aici unde vedeți flacăra albastră, am topit o sârmă de aluminiu, așa putere calorică are. Ica se bronzează, uitați. Face plaje. E foarte frumos la... E bine, mă, Ica, e bine. Se putea și mai bine, zice, da. Am uitat să iau scula de muzică. Bine că am aici, dar am eu un... Am eu o boxă din asta de supărată JBL, cum zic eu. Și... Aoleu, am început să... E prea puternic. Capac. Să-mi iau bere de aici, nu... Dar nu trebuie prea tare, cred că e și gata. Nu. Cum nu? Al meu îl prăjesc mai tare. Treaba ta, dar asta e bun. Dacă tu vrei așa, nu ai decât. Hamburger. Sănătate, Doamne ajută. La mulți ani, sănătate. Acum am dat focul prea mic. Păi, dă-l cum trebuie. Da. Așa. Da, și hamburgerele sunt gata. Poftă bună, Ica. Mersi la Ia să vedem ce... Nu, am terminat. L-am rezolvat. Bine. Wow. Hamburger. Cu brânză. Ți-ai pus brânza? Nu ți-ai pus, Ica. Nu ți-ai pus, am păcălit. Eu am brânză feriată. Înapoi. O să pun.
Wow. Ia, ce aveți acolo? Mm. Mm. Mm, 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 mm. Mm. Opția mare. E bun? Foarte bun. Da, dragii mei, cam asta e hamburger și cam vicinata. Am uitat de ea. O vicinată, nu m-a servit doamna aici. Mă rog. Băiatul e băiat, domne. Băiatul e băiat. Și fetița e fetiță. Vine la băiatul vicinata. Așa, vicinată de 2 ani. Mersi mult. Wow. Ia să iau un pic de hârtie cam aici. Așa. La mulți ani. Scol. Să trăiești. Am Zice să trăiești. Să trăiești bine. Să trăiești bine, dragii mei. Toată Sănătate. lumea să trăiască bine. Că dacă e, să fie bucurie, cum zicea, cine zicea? Mihai Borcea. Sau Sorin Constantinescu. Să fie bucurie. Nu? Doamne ajută. Wow. Ok, revenit, dragii mei. Facem chef. Da, dragii mei, v-am promis un apus de soare de aici, de la marea noastră frumoasă, suedeză. Foarte frumos. Apus este foarte frumos, dar sunt pomi aia, deci nu, oricum e apus. Asta e important, nu? Deci am avut o zi foarte frumoasă astăzi, dragii noștri, cu o temperatură minunată. După o noapte de minus 4 grade am ajuns în cursul zilei să avem 19 grade, splendid. Deci ne aflăm la mare aici. Vă dați seama, am văzut și suedezi care au făcut baie. Am vorbit cu ei, era foarte... Spunea că era în jur de câte grade zice aici? 10? Cât o? 10 grade apa. Nu cred, mă. Așa o simție. Poate eu bău ceva. Ok. Cam asta ar fi, dragii mei. Eu și cu Ica, până data viitoare, dragii noștri, de aici, de pe plaiuri suedeze, vă spune numai bine. Pa, pa! Pa, pa, rămâneți cu bine, dragii mei. Și da, știți ce vă rog, dragii mei, dați un like, domne, și un coment, că nu costă nimic, domne. Din 590 sau cât am abonați, doamna Angela, vă salut cu respect. Elena. Zi. Elena. Elena? Diaconu. Diaconu, Elena, v-am pupat. Vasi, Blue 13, te salut. Cine mai e? Noi doi prin lume. Noi doi prin lume. Oh, vă salutăm, dragii mei. Vă așteptăm, nu vă așteptăm, ne întâlnim în România în vacanță, sperăm. Și atenție la crocodil pe unde vă aflați pe acolo. Vreau să veniți steferi acasă. Alții, cine mai e? Salutăm pe toți, dragii mei, și numai bine până data viitoare. O să apară noi videouri frumoase. V-am pupat. Pa, pa! Pa, pa!